Weekend cu spectacol pentru iubitorii de adrenalină. La Timișoara s-a desfășurat cea de-a treia etapă din campionatul de automobilism al județului Timiș. Concursul desfășurat sub denumirea Marele Premiu al municipiului Timișoara 2012 a reunit la start un număr record de participanți. Cu motoarele turate, piloții s-au întrecut pe circuitul aflat la ieșire din Timișoara spre Șag. Nu au lipsit nici ieșirile în decor, care din fericire nu s-au soldat cu victime. A 12-a ediție avem 51 de concurenți la start, concurenți care, după cum bine se vede, realizează un adevărat regal sportiv automobilistic. Astăzi, aici, cu toate ingredientele, ceea ce înseamnă sport automobilistic, defecte, mai câte o tamponare, una până alta suntem convinși că va ieși un adevărat show automobilistic. Întrecerea s-a desfășurat în două manșe. La start s-au aflat bolizii calificați în funcție de capacitatea cilindrică a motorului. Raliul a avut și categorii speciale, destinate reprezentantelor sexului frumos și juniorilor. Îs ceva emoții din cauza mașinii, dar sper să nu am incidente. N-ai voie să ai emoții, dar după evenimentele care s-au întâmplat... Sunt ceva emoții, da. Și mașina încă nu o cunosc, nu am de mult, dar e ok. Sunt nepregătită cu emoțiile, așa că o să-mi fie bine, sper. Mie îmi place să pilotez cel mai mult. Și știu cum să mă bag între viraje, când să accelerez, când să schimb viteza. Demarajele în trombă, virajele luate cu frână de mână, motoarele ambalate și scârțitul roților au făcut deliciul publicului, dar mai ales au alimentat setea de adrenalină a participanților. Doamnelor și domnilor, acestea